Pace, fiți binecuvântați! Iadul este pe pământ pentru că oamenii se hrănesc din pomul cunoștinței, din știri, filme, emisiuni și multe altele. Aceste lucruri aduc depresie, anxietate, atac de panică și frici. Dacă oamenii s-ar hrăni cu pomul vieții, care este Biblia și Cuvântul lui Dumnezeu, nu ar mai fi atât de mult rău în lume. Și diavolul și-ar pierde din putere dacă noi împlinim Cuvântul lui Dumnezeu și legile lui Dumnezeu în viața noastră. Pentru că Dumnezeu ne-a lăsat Cuvântul lui și legile lui ca noi să le împlinim și să trăim o viață bună. Dar dacă noi nu împlinim Cuvântul și legile lui Dumnezeu în viața noastră, va fi blestem, va fi boală, anxietate, atac de panică, divorț și multe altele. De aceea trebuie să primim Cuvântul lui Dumnezeu în viața noastră și să ne apropiem de Dumnezeu. Să aveți o zi minunată și binecuvântată!